e o constelație, da? Dar cadrul nu este neapărat un cadru corect, să spunem, terapeutic. De aceea e nevoie de un pic mai multă atenție, mai ales din partea dumneavoastră. Anumite persoane o să fie invitate aici. Și o să mai discutăm pe parcurs. Deci, persoana care dorește să lucreze, lucrează pentru ea. Vine aici și spune care este intenția ei. Da? Și apoi alegem reprezentanți din grup. Ok? Bun. O să întreb pe Carmen care e intenția ei. Nu e nevoie să spui foarte mult. Nu e nevoie, pentru că nu toată informația este semnificativă. Dar pe măsură ce simt că e nevoie de ceva, mai întreb. Care ar fi intenția ta pentru seara asta? Intenția mea ar fi să înțeleg cum mă pot ajuta mai mult și să înțeleg rolul meu și ceea ce am eu de învățat din relația mea cu el. Aș putea să mai întreb câteva amănunte. Dar nu e cazul, pentru că ea le știe. Mai multe lucruri care pot fi foarte intime și să o expună. Sunteți de acord să mă întreb? Da. Dar ea știe despre ce e vorba. Ok? Pare a fi două intenții. Dacă ai alege una singură, Ok, cum pot să-l ajut cu adevărat atunci? e mai... se simte mai bine, nu? Ok. Întrebarea mea care îmi vine în minte acum. Este cine crezi tu că ar trebui scos aici pentru această constelație? Adică ce reprezentanți? Bănuiesc că fiul tău și intenția ta, în urmă. Cine altcineva crezi că ar fi important? Bine, hai să începem așa. E foarte puțin spațiu aici. Nu am nevoie de mai mult spațiu. O să vedem cum ne descurcăm. Ok. Alegi tu? Alege tu. Prima dată să spui ce alegi. Te duci la persoană și o rogi frumos dacă trebuie să reprezinte. Intenția mea. Alegi. Nu contează că cine alegeți. Alegeți la întâmplare. La sfârșit se va dovedi că n-a fost întâmplător. Dar la întâmplare, da? Vrei tu să reprezinți intenția mea? Ok. O iei de umeri. Și în spațiul ăsta aici, unde simți tu că e locul ei? Fără să te grăbești. Ok, și spune, tu reprezinți? Reprezinți intenția mea. Dar înțelege cum să-mi ajut cu adevărat pe fiul meu. Tot așa, iei de umeri. Și vezi unde simți, încearcă să simți unde e locul lui aici. Și de Tu reprezinți pe fiul meu. o să-i spui și eu. Cezar. Cu Cezar? Eram sigur. A simțit cineva?
Da. În principiu. Dar eu aș alege un bărbat totuși. Deci asta e o informație semnificativă. Dar eu aș alege un bărbat. Și sunt destui bărbați în sală. Dacă nu se uită la tine, înseamnă că nu vor. Dar sunt unii care doresc. Deci pentru situația asta era rugămintea mea. Ușor. Mare baterie. Observați când îi găsește locul? Toate informațiile sunt semnificative din momentul în care se așează acolo. Și pentru că ea a lucrat mult, își dă seama imediat. Reacția ei a fost de acceptare, că a conștientizat că nu-i găsește locul. De aceea a și făcut observația. Ea înțelege ce semnificație asta, că de fapt tatăl copilului nu are un loc. Eu nu-i văd un loc. Așa e. Aici îl pui? Tu reprezinți pe tatăl lui Cezar. Cum o cheamă? Da. Deocamdată nu. Îți propun în schimb altceva. Îți propun să scoți un reprezentant pentru tine. Să te vezi din afară, nu ușor. Ești de acord? Pentru că asta ar putea să aducă și mai multe informații. Că noi avem o părere despre ce știm noi despre noi. S-ar putea să apară lucruri noi. E ok? O cunoști? E bine să-mi fie prietene. Da? Deci tu mă reprezinți pe mine. Ok. N-ați mai participat la constelație, nu? Este o situație delicată, pentru că e prima dată. Și n-ați mai văzut înainte nimica. Am o rugăminte. Ok, am o rugăminte. Nu aveți absolut nimic de făcut. Doar să respirați și să observați dacă vă vine să faceți ceva. Asta e tot. E foarte important în constelații să nu pui de la tine, că zici că îl ajuți, că faci tu o chestie, că... Pentru că în momentul ăla falsifici constelații. Ce ajută cu adevărat este adevărul, indiferent cum este. Deci doar respirați, dacă simțiți nevoia, puteți să închideți un pic ochii și să observați ce se întâmplă. Ce se întâmplă. De aceea v-am rugat la început, pentru că și pentru ei e delicat. S-au trezit în fața sării, ce să facă? Ca să-i ajutăm un pic. Ce se întâmplă cu Cezar? Mi-e cald în spate. Vreau să mă depărtez. Până aici are sens pentru tine? Deci ăsta, cam genul ăsta de fenomen se întâmplă. Nu o cunoaște, n-a văzut în viața lui și are același simptom ca și fiul. Vrea să îndepărteze. Pentru că este foarte cald aici. Ok. Dă-ți voie să faci ce simți. Observați când a deschis ochii reprezentantul ale Carmen?
când s-a îndepărtat. Ok? Ce se întâmplă cu carnea? Cu reprezentantul? Cum? Vine să merg după el. Ce te oprește? E o problemă de iubire. Și am sentimentul că l-am pierdut. Asta îmi oferă o informație. Ceea ce, Carmen, tu numești iubirea, el numește presiune. E ceva aici. Ca să pot să verific, acum încep să explorez. Aș întreba-o pe Carmen, știi despre ce? Nu mai treceți prin Constanța. Știi despre ce? Despre tatăl tău. Sau despre mama ta. Poți să-mi spui ceva? Ce se întâmplă cu soțul? Ați văzut reacția lui? Când vorbea ea? A devenit agitat. Nu o cunoaște, nu e soțul ei, nu o devine. Ce se întâmplă cu tine? Sunt puțin neînțeles, așa, și destul de ancit. Că nu fac impresia că mai de mult m-am avut ocazia să spun niște lucruri de care se țin. Nu. Fără interpretări. Fără, da. E foarte important să nu interpretăm, că nu e magie, nu e vrăjitorie, nu merge la... doar atâta. Nu te simți. Dacă simți ceva bine, dacă nu simți ea. Pentru că pentru mine, corpul vorbește mult mai mult decât vorbele. Uitați-vă la poziția lor. Ați făcut-o conștient? Ce ne arată asta? Cum e tatăl? Cum e fiul, e și tatăl. Și acum mă întreb pe Carmen altceva. Are sens pentru tine? Poți să-mi spui ce s-a întâmplat cu soțul tău? Știți ce întrebare vreau să-i pun? Nu. L-ai judecat? Da. Da. Mi-a trecut între timp. Am avut o perioadă lungă în care am lucrat cu mine foarte mult. Mi-am dat seama că problema e a mea. Acum suntem în relații foarte bune, cordiale, putem vorbi la doi adulți, la doi prieteni, dar o perioadă lungă l-am judecat. Ce se vede în constelație nu e chiar așa. Asta e mintea ta. Vreau să-ți arăt ceva, e ok? E important să vezi tu, că degeaba văd eu. Intenția ta stă între tine și soțul tău. Și, mă rog, nu soțul tău, tatăl copilului tău, fostul tău soț. O vezi? Și e mare. Iar copilul tău s-a dus pe partea cealaltă. Ce se întâmplă cu tine? Simt o apăsare aici. Și minge în zona asta. Poți să spui un pic mai mult? Ce te deranjează? Asemănarea tulburătoare dintre ce s-a întâmplat mie cu ce... Nu. Asta se întâmplă întotdeauna. Asta păstrează-o pentru tine, înțelegi? Ea este atinsă pentru că nu e întâmplător aici. Nimeni nu e întâmplător, dintr-un punct de vedere. Dar asta este darul pe care vi-l face o constelație celor care participați. Fiecare om care participă, sigur și ia ceva de acolo. Și ea știe că e o asemănare între povestea ei și povestea lui Carmen. Deci nu e întâmplător aici. Și niciunul dintre ei. Dar nu știu exact de ce. În momentul ăsta o lăsăm așa, după constelație, vă gândiți voi. Acum, tulburarea asta nu știu dacă este doar a ei sau a ei ca reprezentant. Cum ești aici în constelație? Cum ești cu fiecare dintre ei?
accept tot așa cum este și iubesc și verd și așa bine de tot. Ce poți tu să spui? Cum ești? Eram tristă, îmi veneau lacrimi. Adică simțea exact ce simțea și ea, vezi? Pentru că intenția e ce intenția? O parte din tine. Culmea este că după ce băiatul s-a îndepărtat, m-am simțit liniștit. Și deschisă cu mâinile. După cum se observă, nu s-a spate. Așa am simțit. Da, da. Ca o eliberare. Ca o eliberare. Iar mie vine să-mi sufle bune și vești noapte de prea. Din clipa de acum, Ce vrei să faci? în primul rând, cu mine, să topesc barierele pe care le-am pus între mine și ceilalți. Să topesc în iubire. Ce se întâmplă cu tine când auzi asta? Am avut un singur cuvânt care m-a venit în minte, joacă. Adică? Să trateze lucrurile mai în joacă. Cu tine? Eu am așa o tensiune și o presiune și bate inima mai tare. Eu când mă uit la mama, mă doare în piept și vreau să o mai văd. Încearcă să te duci în locul unde te simți mai bine. Vezi dacă se schimbă ceva. Te simți mai bine? Cum ești tu acum? Îl văd. Îl simt. Ce am vrut? Că nu se acceptă pe el, nu acceptă multe și simt că trebuie ajutat. Este adevărat, copilul trebuie ajutat, pentru că este într-o postură foarte dificilă. Nu e conectat cu niciunul dintre părinți. Deci este foarte debusolat, de fapt. Și foarte furios. El. Întrebarea pe care Carmen a pus-o este cum aș putea eu să-l ajut cu adevărat? Ce se întâmplă cu intenția? Trebuie să-i dăm libertate. Cu tine? Mă simt mai bine că a venit în partea asta. Mai repară ceva. O nedreptate la înțelegere. Bine. Dacă v-aș spune acum să vă mutați unde vă simțiți mai bine, ce ați face? Căutați poziția în care vă simțiți cel mai bine.